din farmacia Tatălui nostru Ceresc, care este izvorul vieții, al înțelepciunii și bucuriei, astăzi am recoltat o minunată și deosebită plantă de leac și anume coada calului. Coada calului este o plantă erbacee perenă, spontană, înrudită cu feriga. Are acțiuni terapeutice cunoscute încă din vechile timpuri. Folosită de mii de ani, ea a ajuns la noi ca strămoș al unor plante uriașe care se găseau pe Terra acum 400 de milioane de ani. În zilele de azi, este una dintre cele mai cunoscute plante medicinale care se găsește pe toată întinderea Europei și a Statelor Unite, fiind cunoscută ca drept plantă de leac.